Nu este o rușine să spui că suferi. Mi se pare sănătos în primul rând pentru tine, ca ființă umană, în cazul nostru vorbim despre bărbați, că noi suntem mai cu lacătul la gură și la sentimente, să spunem că trăim niște lucruri pentru că în primul rând ni le scoatem de pe suflet și atunci ai mai multe șanse să poți să procesezi mai bine informația cu care ai de-a face și să vezi în ce direcție o iei. Eu recomand terapia din tot sufletul meu. Am ajuns în cabinetul psihologului, m-am pus pe scaun și m-a întrebat cum ești. Și în momentul în care m-a întrebat cum ești, am început să plâng în hohote. Deci am început să plâng în hohote 20 de secunde din alea super intense și mi-am dat seama ce impact poate să aibă fix o întrebare pe care am simțit-o că e din suflet. Cum ești, mă, frate? Apropo de susținere, că te duci la cineva și te întreabă cum ești. Zi-mi mie cum ești. N-am cu ce să te ajut mai mult decât să te ascult. Dar și faptul că cineva te ascultă și că dai afară, Doamne, e o descărcătură emoțională enormă care te ajută să faci un pas mai departe. Bună și bine ați venit la un nou episod din podcastul Kilograme de Fericire. Eu sunt Alexandra Bogdan și vreau să vă mulțumesc pentru că sunteți aici, pentru că vă uitați la episoadele astea și îmi spuneți cât de multă valoare aduc în viața voastră și pentru că dați mai departe kilograme de fericire. Eu cred foarte tare în puterea lui împreună și cred că din experiențe învățăm, ele ne ajută să creștem și e foarte important pentru mine să ascultăm experiențele oamenilor. Astăzi vorbim din perspectiva unui bărbat, despre nevoia de susținere emoțională, poate despre terapie, poate despre depresie, de ce nu? Pentru că noi obișnuim să vorbim foarte mult despre susținerea emoțională de care avem noi nevoie, femeile, dar și bărbații au nevoie de ea. Și astăzi vorbim despre asta și sunt sigură că despre multe altele, cu invitatul meu Robert Diaconeasa, pe care probabil că îl știți din online ca Daddy Cool, pentru că este un tată cool și un antreprenor de fapte bune. Robert, bine ai venit! Salut! Mulțumesc tare mult că m-ai invitat. Îți spuneam la început că am emoții și am emoții de fiecare dată când duc discuția într-o zonă foarte personală, dar pe de altă parte te avertizez cu ghilimelele de rigoare că eu sunt foarte transparent și foarte vulnerabil, așa că sper să inspire și pe oameni franchețea mea, pentru că mi se pare că nu are niciun sens să ascundem experiențele de care avem parte, fiindcă știm deja că pe internet totul este perfect, dar după cortine lucrurile se întâmplă total diferit. Eu îți mulțumesc foarte tare pentru că ai acceptat și unul dintre motivele pentru care am vrut să vii este fix ăsta că ești genul de om care se deschide și vorbește direct despre toate și îți mărturisesc că și eu am emoții pentru că mi-am schimbat locul și încerc încă să mă acomodez aici, dar sunt sigură că o să iasă o discuție foarte faină și că oamenii de acasă o să-și ia multă inspirație din ceea ce o să povestim Doamne noi. Ajută. Cum ziceam și în intro, noi femeile ne vulnerabilizăm mai tare și vorbim mai mult despre emoțiile noastre, despre nevoia asta de susținere și în online, dar și în viața personală. Și cred că noi suntem parte din generația care a crescut cu ideea că bărbații nu plâng, bărbații trebuie să fie puternici, stâlpii casei și n-ar trebui să-și arate emoțiile. Iar tu ești unul dintre puținii bărbați din online care vorbesc deschis despre faptul că și bărbații plâng, și bărbații suferă, și bărbații au emoții, și bărbații se confruntă cu probleme emoționale și cu greutăți. Și voiam să te întreb cum ai început tu să vorbești despre asta și de unde ți-ai luat curajul să arăți că și bărbații au nevoie de susținere emoțională. Păi e foarte simplu, știi cum se întâmplă, trăiești un șoc și cumva trebuie să te adaptezi șocului, dar cumva cred că am învățat să nu ascund sub preș ceea ce trăiesc și m-am gândit că ar fi mai bine totuși să explic oamenilor care mă urmăresc că trec prin ceva. La început e vorba despre o despărțire de mama copiilor mei care a intervenit ca un șoc emoțional pentru mine, asta pentru că noi am avut o relație foarte frumoasă, fără certuri și fără situații, nu știu, fantasmagorice, nu ne-am jignit niciodată, nu ne-am vorbit urât, n-am avut situații tensionate mai mult decât orice alt cuplu normal de pe planeta asta și atunci când Ana a venit și m-a anunțat faptul că vrea să ne despărțim, mi-a căzut cerul în cap și a trebuit să înțeleg că din a doua zi viața mea se schimbă complet, cu 2 copii la pachet, va trebui să ne mutăm, va trebui să ne organizăm cu timpul cumva și efectiv am rămas blocat câteva zile. Prima dată am vrut să fiu tare și am zis ok, înțeleg, îmi dau seama că asta vrei și mi se pare că dragoste cu sila nu se poate, dar pe de altă parte tot nu înțelegeam de ce se întâmplă chestia asta, având în vedere fix ce ți-am spus.
nu ne certasem niciodată. Pe de altă parte, aproape 2 ani mai târziu am înțeles ce am făcut și eu mai puțin bine și am înțeles de ce ea a luat decizia respectivă la momentul dat, dar am ales totuși să spun în online, după 1 an de la despărțire, într-adevăr, faptul că s-a produs această despărțire. Eu am spus oamenilor că nu sunt bine, am spus că îmi caut cumva locul în lumea asta, mi s-a părut că nu mai are niciun sens ce fac, deși eu făceam cu bucurie în fiecare zi ceea ce fac. Ai spus și tu, sunt antreprenor de fapte bune, ajut copiii din medii defavorizate și cumva toată activitatea mea s-a desfășurat întotdeauna în direcția de a-i ajuta pe ceilalți, mai puțin pe mine. Eu am fost tot timpul pe ultimul loc și atunci m-am aflat în această postură în care mi-am dat seama că trebuie să fac ceva și să mă pun și pe mine pe primul loc, să înțeleg ce se întâmplă cu mine și să înțeleg cum aș putea să-mi revin din negura asta în care am intrat dintr-o dată. Și am văzut că am primit răspuns pozitiv, am primit foarte mult răspuns pozitiv, e adevărat, în mod special de la femei, dar au existat foarte multe femei care mi-au scris despre soții lor, despre iubiții lor, că trec prin depresii și ei, că au niște perioade foarte lungi în care nu mai simt bucuria să facă nimic, apoi au intervenit și bărbații care mi-au scris în mesaje private că și ei se confruntă cu chestia asta și am identificat cumva o nevoie de a primi sprijin și noi bărbații. Și am stat și m-am gândit și mi-am dat seama că sunt foarte multe grupuri de suport pentru femei, dar sunt foarte puține pentru bărbați, fix din considerentul pe care l-ai menționat și tu. Noi suntem educați că bărbatul nu vorbește despre ce trăiește, bărbatul doar merge înainte, susține familia, face bani, nu plânge niciodată și cam asta e treaba. Doar că trăim vremuri diferite față de cele pe care le trăiau părinții noștri. Înțeleg că pe vremuri bărbații nu se plângeau, dar mai cred că pe vremuri bărbații nu aveau atât de multă presiune cum avem noi astăzi. Sunt atât de multe chestii pe care trebuie să le faci ca să susții o familie și le faci cu bucurie, dar te erodezi. Să fii și bărbat, să fii și prieten, să fii și iubit, să fii și tată, să fii și antreprenor, să faci familia fericită, să o duci în vacanțe, să. În cazul meu, să ajut și copiii din medii defavorizate și vorbim de 10.000 de copii pe care eu i-am ajutat cu Tiberiu, prietenul meu. Sunt foarte multe aspecte de care trebuie să ții cont și poți să fii o personalitate puternică ca mea, dar atunci când te lovește o chestie de asta în mijlocul sufletului, nucleul meu este familia și nucleul meu se destrăma și atunci evident că am trăit un mare șoc emoțional din care am stat puțin să mă gândesc cum aș putea să ies. Și mi-a luat 5 luni să pot să fiu capabil să fac ceva din nou. Pur și simplu, eu nu mai plânsesem de, 10 ani, poate chiar mai mult. Wow. Și în momentul în care am primit vestea asta, evident am izbucnit în hohote de plâns, mi-am dat seama că e normal și am zis că poate trece, dar apoi pe măsură ce treceau zilele plângeam tot mai mult, am început să am atacuri de panică, mi-a căzut părul din cap, adică am trecut prin niște transformări foarte dure și doar Tiberiu care aici m-a apucat și plânsul, știi, că mă gândesc că retrăiesc ce am trăit atunci și da, e ok, face parte din proces și face parte din vindecare, dar nu am vrut să mai ascund chestia asta, pentru că mă gândeam, Doamne, sunt mii și mii de bărbați care trec prin asta și nu au cu cine să vorbească și nu au și nu vor avea niciodată curajul să spună că trec prin treaba asta, pentru că poate n-au susținere în familie, la partenere, la prieteni sau unde ar căuta ei susținere, pentru că, din nou, ne lovim de această preconcepție a societății. Și zic, dar dacă sunt eu cel care spune că există și bărbați care chiar trec prin treaba asta și care chiar acceptă să se vulnerabilizeze și să le spun că nu e rușine. Că nu este o rușine să spui că suferi. Mi se pare sănătos în primul rând pentru tine, ca ființă umană, în cazul nostru vorbim despre bărbați, că noi suntem mai cu lacătul la gură și la sentimente, să spunem că trăim niște lucruri pentru că în primul rând ni le scoatem de pe suflet și atunci ai mai multe șanse să poți să procesezi mai bine informația cu care ai de-a face și să vezi în ce direcție o iei. Dacă eu stau și mă prefac pe internet că este totul bine, pentru că trebuie să fac în continuare bani, să-mi duc copiii la școală, să le dau să mănânce, să plătesc chirie și așa mai departe, ok, merg încă 2 săptămâni, dar în a 3-a săptămână o să cad la pat sau ajung direct în spital. Și am zis că vreau să dau puțin afară din ce simt și a funcționat și de acolo mi-a venit și ideea podcastului pentru bărbați și platformei pentru bărbați, pentru că ai văzut și tu, de curând am anunțat că lansez Mentox, care este
fix un proiect despre pentru bărbați, dar eu am o glumă și spun că este un manual de utilizare al bărbatului secolului 21 pe care să-l citească femeile, pentru că mi se pare important ca partenerele noastre să înțeleagă cumva și felul în care funcționează bărbatul ca psihologie, faptul că biologic suntem diferiți și că reacționăm diferit și atunci cred că dacă avem informațiile astea, în primul rând îi ajută pe bărbații care trec prin tot felul de situații la care nu găsesc răspuns să se orienteze cumva către niște soluții și le ajută și pe partenerele lor să fie un pic mai blânde câteodată cu partenerii lor, știi? E ok, aia nu faci bine, aia nu faci bine, aia nu faci bine, în condițiile în care tu faci tot ce poți tu ca să îi fie familiei bine și reprimi tot ce simți ca să fie ceilalți bine, dar cred că uneori e bine să povestim un pic mai mult și să găsim înțelegere și la cel din fața noastră. Ce n-aș vrea să se înțeleagă din discuție e că noi cumva împărțim între bărbați și femei care are dreptate și nu are dreptate. Ce aș vrea să subliniez este că, de fapt, ca să fim bine într-un cuplu, trebuie să fim mai întâi bine noi cu noi. Și atunci e important să vorbim și despre nevoia bărbaților de a fi bine cu ei, dincolo de a fi om de afaceri, de a avea un cont în bancă și de a fi susținătorul familiei. E important să fie bine cu ei, pentru că eu ce-am descoperit de-a lungul timpului este că toate emoțiile astea reprimate, la un moment dat ies la suprafață în momente în care chiar nu ai vrea și poate că îți fac mai mult rău decât ai fi putut aștepta. Și așa cum este și în cazul nostru al femeilor, și bărbații uneori aleg ca mecanism de coping pentru emoțiile pe care nu reușesc să le gestioneze diverse adicții, poate de alcool, poate de fumat, poate de jocuri de noroc și așa. Și cred că e foarte important un proiect de genul ăsta în care să se vorbească despre mental health la bărbați, despre poate să aibă bărbații niște momente de aha, de tipul, ok, ia uite, stai că și la mine asta funcționează mai puțin bine și poate că, uite, pot să mă inspir de la ceilalți cum au trecut peste asta sau... Așa că felicitări pentru proiect. Mulțumesc! Fix despre asta e vorba, că în primul rând identifici și la alții o problemă cu care tu te confrunți și poate credeai că doar tu treci prin treaba asta și nu știai cum să-i faci față. Suntem mulți care trecem prin treaba asta și tocmai de asta mi se pare important să vorbim, să găsim un grup de suport și pentru bărbați. Exact cum ți-am spus mai devreme, noi ca ființe umane trecem prin tot felul de stări și e bine să vorbim. Foarte bine ai punctat. Eu nu spun că bărbații sunt într-un fel, femeile sunt într-un fel, spun doar că femeile au mult mai mult suport și în online și în offline pentru astfel de situații versus bărbații care trag să țină în ei și la un moment dat răbufnesc. Ai spus foarte bine că și somatizăm. Eu sunt un bărbat super emoțional. La mine Yin și Yang am foarte multă parte feminină dezvoltată în sensul de emoții puternice și eu toate șocurile emoționale le trăiesc fizic. Și am avut parte de multe probleme de sănătate. Ți-am spus, mi-a căzut părul, am început să am probleme cu stomacul, mă durea capul, nu puteam să dorm. Și știam de ce. Eu n-a trebuit să-mi caut răspuns la un medic pentru că m-am speriat că dintr-o dată am ceva. Știam foarte clar că de la emoțional mi s-a dus în fizic. Și era clar că trebuie să fiu bine ca să pot să merg mai departe înainte. În primul rând pentru mine și pentru faptul că nu vreau să mor la 35 de ani. În al doilea rând pentru copiii mei, pentru că vreau să crească fericit și vreau să înțeleagă faptul că este în regulă să trăim și momente de genul ăsta. Eu le-am exprimat lor stările mele, le-am spus că sunt absolut normale și că le recomand și lor ca de fiecare dată când trăiesc emoții puternice negative să le exprime și să nu le bage supreși, pentru că altfel o să le facă rău pe termen lung și eu chiar îmi doresc să am copii sănătoși. Să știi că eu îmi doream de mult timp să te invit să vorbim despre perspectiva asta bărbatului care are nevoie de susținere și care recunoaște că și voi treceți prin lucruri grele. Însă momentul în care am simțit să scriu direct a fost ăla în care am văzut un story la tine legat de copii. Sper să nu greșesc când zic că suna cam așa. La noi în familie e cu multă iubire și susținere, dar când ieșim din casă nu mai e chiar așa, așa că eu îmi pregătesc copiii
să fie pregătiți pentru ce se întâmplă când nu sunt în casa noastră. Da, pentru lumea din exterior. Sunt situații diverse cu care ne confruntăm dincolo de bula noastră și, într-adevăr, acasă copiii mei sunt crescuți doar cu iubire. Sunt și momente în care suntem stricți ca părinți în limitele sănătoase, pentru că și ei trebuie să înțeleagă că uneori rutina, limitele, regulile sunt foarte sănătoase ca să poată să crească echilibrat emoțional, dar, pe de altă parte, nici n-aș vrea să fie șocați când ies pe stradă și văd oameni care urlă, care se înjură, care se bat sau care trăiesc o fel de experiențe. Și niciodată nu știi ce ți se poate întâmpla și atunci eu aș vrea să fim precauți din toate punctele de vedere, inclusiv simplul mers pe stradă. O experiență pe care am trăit-o recent a fost faptul că o mașină era să dea peste Ilan, s-a oprit la 1 centimetru de el în condițiile în care el era lângă mine. Nu știi niciodată ce se întâmplă, eu sunt un părinte mega vigilent, dar eram într-o parcare de mașini cu un singur loc de o altă mașină care ar putea să treacă pe acolo și el era la 2 centimetri de mine și a venit mașina aia. N-aveam de unde să știu. Dar copilul a fost mega pregătit. Când a văzut că a venit mașina, a tras în primul rând în direcția cealaltă, opusă mașinii, s-a dus într-o parte, mașina s-a oprit și el și-a văzut de treabă, a căzut pe jos, s-a ridicat și a spus nu am nimic. Nu s-a speriat pentru că el știe tot timpul, eu le spun, aveți grijă, chiar și într-o parcare, culmea că trecusem pe acolo în direcția opusă, le spusesem că e posibil să treacă mașini, să fie atenți, placa mea pe care o spun de fiecare dată și când ne-am întors pe partea cealaltă a trecut mașina și era să-l lovească, știi? Dar am apreciat atât de mult faptul că el, chiar dacă s-a șocat, a avut puterea asta de spirit să tragă de ghidonul bicicletei în direcția cealaltă și când s-a ridicat a spus sunt în regulă, n-am pățit nimic, ce bine că n-am pățit nimic. Are 4 ani copilul meu. Adică mi s-a părut atât de tare, știi, da, mulțumesc, mi s-a părut și mie, ce înseamnă să crești un copil care nu vede frica de fiecare dată când pățește ceva. Pentru că noi așa i-am crescut. Au căzut, s-au lovit, m-am uitat la ei, m-am asigurat că sunt în regulă, nu m-am speriat și am văzut că de repede au preluat din atitudinea mea. Sunt ok. Eu m-am dus la el să-l întreb, ești ok? S-a ridicat, sunt ok. Șoferul a ieșit din mașină super șocat, soția lui la fel și erau mai șocați că eu sunt foarte relaxat. Pentru că mentalitatea colectivă este că într-o astfel de situație, părintele copilului o să sară la gâtul șoferului, că el avea un soi de viteză în parcare. Și eu am spus, știți ce e important? Lor le spuneam, și copilului, dar și oamenilor care erau în mașină, important este că tu ai învățat să stai și mai atent lângă mine, iar șoferul învață că trebuie să încetinească puțin viteza chiar și în parcare, pentru că, iată, se pot întâmpla experiențe de genul ăsta și ce e important de fapt că nimeni n-a fost rănit. Dar dacă plecăm toți cu o lecție învățată, cred că e important. Și cam așa sunt lecțiile pe care noi le predăm copiilor noștri din proprie experiență, din ce se poate întâmpla în viață. Da, vine nu știu care și te face cu ou și cu oțet pentru că are o zi proastă, pentru că poate are probleme psihice, nu te speria. Nu este despre tine, este despre el. Dacă ai o situație, te rog eu frumos, înfrunt-o sau vino la mine, povestim despre asta, dar nu o lua asupra ta. În general, noi asta facem și noi adulții. Luăm orice ne spune oricine asupra noastră, o luăm foarte personal. Fac și eu asta în continuare câteodată, deși știu că nu este despre mine, dar dacă am datele astea să le arăt copiilor prin puterea exemplului că viața este frumoasă acasă, dar și periculoasă afară și știm cum să găsim un melanj între aceste două situații, cărora ei să le facă față cu brio, eu cred că putem să creștem copiii spre cât mai echilibrați cu putință din punct de vedere emoțional. Hai că îmi dai un pic de încredere că eu nu având copii, mă sperie fix gândul ăsta, dar oare o să știu să-l cresc în așa fel încât să îi fie bine? Că fix de asta mă gândeam de curând cu niște prietene, la ideea că societatea de astăzi pune o presiune atât de mare, ne pasă, fix cum ziceai, ne pasă atât de mult de ce zic ceilalți și mi-aș dori să pot să cresc copilul fără să nu-i pese deloc de ce cred ceilalți, dar să nu-l afecteze. Eu fiind un copil despre care mulți și-au dat cu părerea în copilărie, mai ales la nivel de aspect fizic. Și asta pentru mine a lăsat niște urme foarte adânci, că tot vorbeam despre traumă mai devreme. Trauma, de fapt, nu e evenimentul în sine, ci
cum îl percepe corpul tău și cum se instalează el și ce urme lasă acolo, știi? Că poate pentru tine e o chestie banală, pentru mine are o însemnătate foarte mare, știi? De la Somatic Summit Healing am învățat și o chestie asta cu trauma, că evenimentul de după. Și, într-adevăr, e o capcană foarte mare ce se întâmplă în jurul nostru și copiii mei și ai noștri și ai tăi, ai voștri, care vor fi și care vor veni, nu vor fi feriți de chestia asta, de cuvinte nepotrivite pe care o să le audă. Pot să fie ei cei mai frumoși, cei mai deștepți, cei mai superi copii de pe planetă. Cineva le va spune ceva la un moment dat și o vor încasa. Că nu e despre faptul că copiii mei nu încasează ce spun alții mai puțin buni despre ei, dar au învățat să vorbească despre asta, să vină să spună Xulescu mi-a spus că sunt nu știu ce, mă simt nu știu cum, în regulă, vin eu și spun ce ți-a spus? Păi mi-a spus asta. Păi nu e despre tine, uite, s-ar putea să fie despre el. Hai să ne gândim că poate părinții lui acasă vorbesc așa și el a preluat tipul ăsta de comportament, ori nu este destul de băgat în seamă acasă și apoi vine în parc și reprimă toată furia pe ceilalți copii. Tu te simți așa, cum spune el, urât, prost? Nu, păi clar că nu ești. Trebuie doar să înțelegem pe ceilalți. Asta facem sau încercăm să facem și noi adulții. Și mie mi se pare că cheia este să înveți pe copii să vorbească despre sentimentele lor. E clar că vor trece prin asta. Nu există modalitatea perfectă de a crește copiii. Există intuiția pe care să o pui în aplicare atunci când vine vorba de a-ți crește copilul. Un lucru pe care eu și Ana l-am aplicat de la bun început, n-am citit nicio carte de niciun fel, pur și simplu ne-am ascultat inima și intuiția și copiii ăștia cresc bine, cresc fericiți. Chiar înainte să vin la tine, am avut un proiect cu o echipă mai mare și o fată de acolo mă întreabă ce-ți fac copiii și zic bine, uite, cresc frumos, sunt fericiți și zice bă da, mie asta îmi place foarte mult la copiii tăi, par foarte fericiți și zic băi, sunt fericiți, știi de ce au nevoie copiii? N-au nevoie de obiecte, n-au nevoie de nu știu ce vacanțe, ei au nevoie să se simtă iubiți și să fie fericiți, să se joace cu părinții, să se simtă văzuți și asta e tot ce contează. Da, ok, cresc și văd în jurul lor, vor tablete, chestii nebunii, dar astea sunt chestii de moment pe care tu ca părinte, ca adult, știi să le gestionezi sau vei ști să le gestionezi. Dar ce e cel mai important este că tu te uiți la copilul tău și îl simți că e fericit. Copilul meu, ăsta mic, Ilan, în fiecare dimineață vine la mine și îmi spune cât de mult mă iubește și ne spunem reciproc că ne iubim. Chiar azi dimineața a venit la mine și mi-a spus tati, de fapt nu, și azi dimineața, pentru că el face asta constant. Zice, tati, da, poți să spun ceva? Da, te iubesc. Foarte mult. Și astăzi mi-a zis, te iubesc enorm. De unde are asta? Pentru că și noi îi spunem în continuu cât de mult îl iubim, cât de mult îl iubim și pe Ingrid și au preluat chestia asta. Eu nu mi-aduc aminte ca tatăl meu să-mi fi spus vreodată că mă iubește. Sunt alte vremuri și înțeleg, acum am ajuns să-l înțeleg și avem o relație frumoasă, dar eu aveam alt tip de relație cu taică-miu. El nu avea educația și informația asta să înțeleagă că dacă mie îmi spune că mă iubește, mie îndeajuns cât să pot să-mi continui treaba așa a doua zi, să-mi văd de visele mele, n-am nevoie de banii tăi în ceea ce vreau eu să fac, am nevoie să știu că ești acolo, că mă vezi și că ai încredere în mine. Eu am fost foarte mulți ani copilul trofeu, dar în același timp, vorba lui Gașpar, copilul nevăzut. Eu eram mândria neamului și a blocului în care eu am copilărit, dar eu nu m-am simțit niciodată văzut, pentru că ai mei n-au știut să mă întrebe niciodată cum te simți, de ce te simți așa. Ești bine? Ești rău? Am avut momente când am plecat de acasă, eu am plecat la 16 ani și iartă-mă că eu vorbesc foarte mulți. Te rog, de-aia te-am chemat. Am plecat la 16 ani de acasă și mi-am luat cumva viața în piept și am avut la un moment dat câteva luni în care eu n-am avut unde să stau. Și cu toate astea, oamenii care mă cunoșteau de la blog, de prin casă, de neam, credeau că eu sunt foarte bine, pentru că lucram la o revistă de prestigiu și apăream și la televizor. Dar eu eram pur și simplu un tânăr exploatat, care făcea treabă bună, de care profita toată lumea și mie nici măcar nu mi-ajungeau banii să-mi plătesc o chirie și să am ce mânca de pe o lună pe alta. Și la un moment dat n-am mai avut bani să plătesc o chirie și n-am avut unde să stau și m-am rugat de prietenii mei să mă primească la ei. Și nu am avut curajul să le spun părinților mei că trec prin asta, pentru că și ei treceau prin situațiile lor. Dar eu aș vrea ca copiii mei să vină la mine să-mi spună: băi tată, știu că mi-am luat inima în dinți și am vrut să plec de acasă, dar în momentul ăsta n-am bani să trec strada, mi se întâmplă nu știu ce. Vreau să simtă că eu sunt refugiul lor, eu și mama lor suntem refugiul lor, indiferent prin ce trec. Și mi se pare ăsta marele avantaj al părinților generației noastre, că avem acces la informații și că înțelegem cât de mult impact
impact are pur și simplu iubirea și câteva vorbe bune pe care le dai copiilor tăi. Pur și simplu le deschizi aripile și le dai voie să zboare și le spui că o să fie acolo și când o să cadă și că nu e nicio problemă dacă cad. Toată lumea cade și se ridică înapoi. Să știi că pot să confirm asta din papucii copilului acum. Din fericire, eu m-am născut într-o familie care fix asta ne-a insuflat mereu. Orice s-ar întâmpla, vii la noi prima dată. Orice problemă ai avea și eu chiar simt chestia asta. Chiar dacă poate au fost lucruri grele în viață cu care a trebuit să mă duc spre ai mei, dar am simțit mereu că aia e ușa unde eu pot să bat și indiferent ce aș fi făcut în viața asta, o să fiu acceptată și o să fiu susținută și contează extraordinar de mult. Și, într-adevăr, generațiile trecute n-au fost neapărat crescute așa, pentru că eu cred că părinții au făcut și ei ce au știut mai bine, cu ce informații au avut, dar cred că noi suntem echipați un pic mai bine și cu siguranță un pic mai prost decât vor fi copiii noștri echipați, pentru că, ei vor ști mai bine să facă unele lucruri. Dar, uite, îmi dai curaj așa când îmi zici că într-adevăr se poate și că n-ar trebui să ne fie frică să fim părinți, ci ar trebui să fim acolo. Atât au nevoie copiii, să fim acolo. Da, exact. Cred că ar trebui să nu ne fie frică să facem absolut nimic. Să nu ne fie frică să trăim viața, să nu ne fie frică să experimentăm, să nu ne fie frică să trecem prin despărțiri, pentru că toate fac parte din viața asta noastră, dar cred că e important să știi că ai măcar un loc în care te poți întoarce oricând, fără să te simți judecat. Și aș vrea să nu se înțeleagă faptul că eu cred că părinții noștri au făcut rău, că nu ne-au dat atenție sau lucruri de genul ăsta, pentru că exact așa cum ai spus și tu, atâta informație au avut ei. Mi-a luat 30 de ani, într-adevăr, să-mi dau seama de chestia asta și mi-au judecat foarte mulți ani părinții, dar în momentul în care am înțeles, mi-am dat seama că am aruncat eu o piatră de pe inima mea și dintr-o dată mi s-a părut că mi-am echilibrat relația cu părinții. Eu am vorbit cu taică-miu prima dată serios la 33 de ani. Și când am vorbit, am început să plângem amândoi și mi-am dat seama că mie mi-era frică de el din copilărie, pentru că am avut niște situații mai complexe și complicate, dar nu avea nicio vină, era prea tânăr pentru ceea ce trăia și nu știa cum să facă față și în același timp el mi-a spus că și lui îi era teamă de mine și de reacțiile mele dacă și-ar fi spus o părere care este diferită de a mea. Și am zis, mie nu vine să cred că noi am stat 33 de ani ca să putem să avem o discuție de o oră super liniștită în care să plângem amândoi și să ne dăm seama că de fapt n-am avut curaj să vorbim unul cu celălalt, apropo de frică, știi? Frica mi se pare că este motorul tuturor eșecurilor din viața noastră. Mi se pare că noi ca societate suntem conduși spre frică, din păcate, să avem frică de orice se întâmplă și atunci de asta sunt foarte puțini oameni care reușesc să-și ducă la împlinire visurile și cei care reușesc sunt așa considerați niște prodigii, doar că ei au găsit pur și simplu, au înțeles că dacă elimină frica, au mult mai multe șanse de reușită și în momentul în care treci viața cu bucurie și spui, eu vreau să fac chestia asta, afectează pe cineva, nu e pentru mine, pentru sufletul meu, vreau să fac oameni fericiți, încerc să-i fac fericiți, da, poate nu o să-mi iasă, poate podcastul meu nu o să meargă, poate am vrut să fac niște oameni fericiți și am încercat, versus stăteam acasă, nu făceam nimic, că mi-era frică, în continuare mii de bărbați aveau probleme și la 60 de ani m-aș fi întrebat cum ar fi fost dacă aș fi început proiectul atunci, că uite, 30 de ani poate reușeam să schimb ceva, știi? Da. Din fericire pentru mine, eu sunt construit cumva să încerc tot timpul lucruri care îmi trec prin minte. Am avut și o grămadă de proiecte care au început și s-au terminat, dar n-am regretat nicio secundă, pentru că eu mă bucur enorm de fiecare pas pe care îl fac. Astăzi când am anunțat pe Instagram că lansez podcastul și au început să vină mesajele și așa, băi, mă bucuram ca un copil, mă, frate, în casă, eram super, super fericit, da, și îi spuneam mamei copilor mei, zic, bă, mă, deci fix ca și cum, nu știu, încep școala, habar n-am, orice. Mi-aduceam aminte de prima dată când am făcut eu primul vlog 100% caritabil din România. Chiar glumeam cu cineva zilele trecute că dacă eu păstram vlogul ăla, că era fix formatul de astăzi, 7 ani mai târziu, acum probabil că eram primul care avea podcast în România sau printre foarte puțini de la vremea respectivă. Dar la un moment dat s-a blocat, n-am avut nicio problemă că s-a blocat pentru că eu
când s-a blocat acel proiect, ajutasem deja foarte mulți copii cu donații de peste 50.000 de euro. Am trimis copii la campionate mondiale de karate și au venit cu locul 1 și locul 2. Am făcut un eveniment caritabil cu donație către cauza pentru care luptam și mama acestor copii a venit 550 de kilometri la mine la petrecere ca să mă ia în brațe și să-mi spună că nici măcar nu-mi imaginez în ce fel am schimbat viața copilăriei. Pentru toate lucrurile astea merită toate orele astea pe care le petrecem încercând să găsim invitați, încercând să găsim spațiu, studio, bani să facem, să și mâncăm, să ne creștem și copiii. Nu știu, mi se pare că atunci când simți că asta e misiunea ta, n-ar trebui să te blocheze absolut nimic și dacă îți e dat ca o bucată din viața ta să faci asta, fă-o, frate, cu bucurie și cu siguranță o să aibă impact. Și eu chiar cred foarte mult în mine. Asta a fost lucru care m-a salvat. Chiar și după despărțire și după toată depresia prin care am trecut, am ajuns foarte, foarte jos. Mă duc așa carusel și de acolo și aici, dar înțelegeți pentru că se leagă. Faptul că am crezut foarte mult în mine m-a ajutat enorm și în perioada asta foarte grea. Am ajuns jos, dar jos, adică sub parchet. Și eram fără bani. Eu, om care apare, care face, care drege, nu aveam bani, nu mai aveam bani nici să trec strada. Și mă gândeam, Doamne, ce fac? Am 2 copii de crescut, nu mai am putere fizică să continui, nu pot să ies pe internet să mă prefac că sunt super fericit, că sunt mega fals și eu nu vreau chestia asta și de la bun început am spus că eu n-am să joc un rol în online, că mi se pare foarte greu să mă duc pe internet și pe stradă sunt depresiv. Dar, pentru că sunt așa, am zis, ce opțiune am eu acum? Să mă duc înapoi, sus. Ce am de făcut? Și știi cum am făcut? Am început să scriu pe foaie. Ce știu eu să fac? Să vorbesc la evenimente, să scriu, că scriu de 20 de ani, să concep diverse proiecte, evenimente, concept, implementare, tralala. Mi le-am scris pe foaie și m-am gândit la toți oamenii pe care eu i-am adunat în jurul meu în 20 de ani de experiență și am început să scriu fiecăruia. Hei, eu trec printr-o perioadă mai puțin bună. Dacă cumva ai nevoie de serviciile astea ale mele, te rog eu frumos să mă iei în calcul, pentru că eu am nevoie să fac bani și nu mi-e rușine să spun că am nevoie să fac bani. Și mi-a dat așa un super drive. Băi, și credeți-mă, deci sună așa fantasmagoric, știu, dar eu în 4 zile, de la momentul ăla super critic, am început să am din nou proiecte. Și 5 luni n-am avut niciun proiect. Și pentru că eu nu eram pregătit să am proiectele alea, știi? Și nu, pur și simplu nu le puteam face față și dacă veneau. Dar n-au venit. În momentul în care am zis gata, ca pasărea Phoenix, fratele meu, mă ridic, au venit proiectele și în 4 luni mi-am revenit. Știi? Puterea gândului. Dar trebuie să o ai aici, forța asta, că nu e ușor. Da. Nu e ușor deloc, mă, frate, să stai să zici, Doamne, unde o iau? Unde mă duc eu acum? Cu ce plătesc chiria? Cu ce plătesc școala copiilor? Cu ce plătesc? Hai, școala copiilor, alegerea noastră, să fie la o școală care trebuie plătită, că sunt școli foarte bune, o grămadă de stat. Dar chiria trebuie să o plătești, facturile trebuie să le plătești, mâncarea copiilor trebuie să o plătești. Ce faci, măi, Roberte? Cum ești din asta? Și așa, am zis, păi stai mă puțin, dar eu am 20 de ani de experiență degeaba. Eu niciodată, în toate proiectele în care am fost implicat, niciodată nu am fost dat afară, niciodată nu am dezamăgit pe nimeni și știam că toate astea reprezintă aturi pe care eu le am. Pentru că sunt foarte muncitor, sunt super proactiv, sunt tot timpul vreau să fac, să dreg, să-mi depășesc și o condiție, să depășesc și așteptările tale ca angajator, să zicem, sau ca și colaborator. Deci nu trebuie decât să găsesc eu echilibrul interior și să merg mai departe. Eu recomand terapia din tot sufletul meu, dar în același timp spun că eu nu am fost la terapie. Am fost o singură dată când am simțit că sunt, chiar atunci când eram super jos, am zis, nu, oricât vreau să fug de chestia asta, mi se pare că nu mai am ce să fac. Trebuie neapărat să mă duc să vorbesc cu cineva, să văd ce spune. Sunt nebun, nu sunt. Și Tiberiu, prietenul meu, merge la o terapeută pe care mi-a recomandat-o, m-am dus la dânsa și mi-amintesc și acum, a avut așa o singură întâlnire, un impact foarte mare asupra mea. Am ajuns în cabinetul psihologului, m-am pus pe scaun și m-a întrebat cum ești. Și în momentul în care m-a întrebat cum ești, am început să plâng în hohote. Deci am început să plâng în hohote 20 de secunde din alea super intense și mi-am dat seama ce impact poate să aibă fix o întrebare pe care am simțit-o că e din suflet. Cum ești, mă, frate? Apropo de susținere, că te duci la cineva și te întreabă cum ești. Zi-mi cum ești. N-am cu ce să te ajut mai mult decât să te ascult. Dar și faptul că cineva te ascultă și că dai afară, Doamne, e o descărcătură emoțională enormă care te ajută să faci un pas mai departe. Și mi-a și spus, cred că a simțit genul de personalitate pe care o am și mi-a spus, ne vedem când o să simți tu că vrei să ne mai vedem. Eu nu i-am spus nimic.
dar simțeam într-adevăr că m-a ajutat ședința aia. Și a trecut un an și ceva de când n-am mai fost acolo, dar cred că în fiecare zi mulțumesc pentru one shot-ul acela pe care l-am avut alături de ea, pentru că a contat foarte mult pentru mine. Dar sunt oameni care au nevoie de mai multe sesiuni de terapie, au nevoie să se ducă să se descarce, nu și-au descoperit încă mecanismul prin care pot face față situațiilor de genul ăsta care sunt complexe, complicate și foarte dure și atunci eu cred că ar fi super bine să meargă la terapie sau, dacă nu există bani de terapie pentru că costă, uite, sunt proiecte ca al tău, ca al meu, care încearcă să creeze așa niște grupuri de suport, niște informații pe care le poți accesa în mod gratuit. De asta vă rog să-i ascultați podcastul, vă rog să încurajați oamenii care încearcă să facă ceva pentru oamenii din jurul lor. Un lucru pe care mie mi se pare că oamenii în general nu-l conștientizează, cei care ne urmăresc și cărora le este foarte simplu să comenteze, dar nu se gândesc nicio secundă că omul care face treaba asta și pune gratis informații pentru ei petrece o grămadă de ore făcând research, dând telefoane, plătind spațiu de studio și toate astea pentru ce? Pentru că e clar că vrea să ajute alți oameni din jurul lui sau al ei. Niciun nebun nu face asta doar ca să pară pe internet că face un podcast, pentru că munca din spate este enorm de mare, este foarte multă și ne mănâncă foarte multe resurse și în timpul ăsta tu poți liniștită să stai cu soțul tău, să te duci într-o vacanță sau să te mai odihnești și tu. Și atunci cred că oamenii ca noi sunt foarte valoroși și merită susținuți și cred că cei care nu au acces la terapia asta pentru că nu au bani au, cum să zic eu, o resursă extrem de valoroasă în cei care pun acolo lucruri care îi pot ajuta. Sunt atâtea interviuri acum cu psihologi, cu psihiatri, cu ce vrei tu, că știi cum sunt și invitații tăi. Mamă, ce simplu e că tehnologia asta totuși ne ajută să ajungem la atât de mulți oameni sau pe mine, dacă nu știu să fac ceva, pot să caut ceva pe internet și Andreea are răspunsul pentru mine. Ce frumos! Aș putea măcar să-i dau un mesaj, să-i spun, îți mulțumesc, Andreea, că ții din timpul tău și din viața ta ca să mă înveți pe mine cum să fac față unei traume sau măcar îmi dai niște perspective. Da. Chiar suntem norocoși că avem acces la atât de multe informație, totodată e uneori copleșitor, pentru că e foarte multă informație contradictorie, nici tu nu mai știi ce să alegi, dar cred că dacă reușim să challenge-im așa fiecare informație la care avem acces și să filtrăm ce e bine pentru noi să luăm din ea, suntem mult mai câștigați decât alte generații din urma noastră. Cu siguranță știi ce, uite, aici simt așa să fac o mențiune, bineînțeles Google nu o să fie niciodată medic sau oamenii care își dau cu părerea pe internet, dar la nivel psihologic găsești multe variante care îți pot declanșa niște momente de astea de aha. Știi că vorbeam noi mai devreme. Deci asta se întâmplă, eu de asta nu am chef de 5 luni să fac nimic, că sunt în depresie, de fapt. De asta mă doare capul, că eu sunt stresat în continuu, pentru că simt că vin multe pe capul meu și nu știu să le fac față și corpul meu îmi răspunde așa. Adică sunt niște informații care ajută oamenii, ok? Nu o să dăm noi răspunsurile clare oamenilor, pentru că fiecare om este individual, reacționează diferit, dar ca și mecanisme de apărare sau de a face față unor traume, ele sunt similare, cam la toată lumea. Și de asta spun că e bine că avem informație, avem de unde să cernem, versus nu avem unde să o căutăm, nu avem nici resurse financiare să mergem la un specialist și stăm acasă și ne cufundăm în depresii, în tot fel de situații grele și cam asta e viața noastră, care e tristă din punctul meu de vedere, așa. Vreau să întreb ceva. Te rog. Pentru că M-am încins. Eu cred că și din experiența mea și chiar cred că așa este, multe dintre lucrurile care se întâmplă în viața noastră și-au rădăcina în copilărie. Și vreau să întreb ceva, dacă este un subiect prea sensibil și nu vrei să-l vorbim, it's fine. Voiam să te întreb cum ați gestionat în fața copiilor despărțirea și cum ați reușit să-i faceți să înțeleagă că sunt în continuare iubiți și că ceea ce se întâmplă între voi doi n-are legătură cu iubirea față de ei. Pentru că sunt foarte multe, și în cercul meu de prieteni apropiați, am foarte mulți oameni care trec printr-o despărțire și primul gând al nostru al tuturor e cel mai mult suferă copiii în situații de astea.
Da, vorbesc liniștit despre treaba asta pentru că mi se pare că am găsit o soluție foarte bună. Intuitiv iarăși. Eu am simțit să-i spun lui Ingrid. Ilan are 4 ani jumate, n-am simțit că e cazul să vorbim despre treaba asta. Mi-am dorit foarte mult să nu simtă că există o ruptură între mine și Ana. Ingrid fiind mai mare, deja spre 9 ani, știam că trebuie să-i spun. Teama mea principală și cea mai mare era cum o să-i spun eu lui Ingrid că eu și mama ei ne despărțim. Pentru că culmea, cu puțin timp înainte, ea ne-a spus că nu ar vrea să ne despărțim niciodată. Coincidența face... Păi da, pentru că a văzut foarte multă iubire la noi, ei se părea super normal ca noi să fim împreună, știi? Și de asta pentru mine era, mamă, o să fie un super șoc. Ea fiind zodie rac, o zodie foarte emoțională, zic, cum o să-i spun eu acestui copil fără să aibă un impact major asupra ei? Dar noi avem momente individuale, fiecare cu câte un copil. Și eram eu cu ea pe Splaiul Unirii, ne făceam plimbarea noastră obișnuită și am simțit pur și simplu că e momentul să-i spun prima dată ipotetic. Auzi, tata, ce ai zice tu dacă la un moment dat s-ar întâmpla... uite așa, și mi-a zis că nu ar vrea, evident, că nu ar vrea să se întâmple chestia asta și că ar fi supărată. Și zic, da, știi că, practic, singurul lucru care s-ar schimba ar fi statutul relației dintre mine și mama voastră. Noi n-am mai fi iubiți, ci am fi prieteni. În rest, familia nu se schimbă. Noi rămânem o familie în continuare, o să petrecem timp în continuare, o să facem și vacanțe în continuare, așa cum am făcut până acum, doar că în loc să mă mai vezi cu mama de mână și pupându-ne, o să fim prieteni foarte buni, de fapt cum am fost noi de la bun început în relație, că noi așa am început. Și mi-a zis, păi dacă îmi spui așa, nu mi se pare nimic în neregulă. Și atunci am zis, păi să știi că e adevărat. Și prima dată a zis, nu, că tu glumești. Și zic, nu, chiar e adevărat. A avut un minut, o reacție de asta de... parcă ar fi plâns, parcă n-a știut ce se întâmplă cu ea, după care i-am spus, îți spun adevărul, chiar e real, dar îți promit că ceea ce ți-am spus că nu se va schimba, nu se va schimba. Eu și mama ta ne înțelegem foarte bine, este foarte important ca dacă doi oameni adulți, mai puțin adulți, simt că nu mai rezonează să-și spună la revedere și să păstreze o relație frumoasă versus să trăiască într-o relație în care se acumulează frustrările, apoi încep să-și vorbească urât, o să simțiți tensiune în casă și nu cred că e sănătos pentru nimeni. Și sunt deja aproape 2 ani de la momentul ăla și ea n-a simțit nicio secundă nimic. Adică noi ne-am păstrat relația, eu mi-am văzut copiii în fiecare zi, copiii dorm la mine, la ea, eu nu mi-am văzut copiii doar în momentele în care am fost plecat cu proiecte în afara orașului sau în afara țării, în rest nu s-a schimbat nimic, exact cum mi-am promis. Și știu de ce a avut această teamă, pentru că în paralel s-a întâmplat ca niște prieteni foarte buni de-ai noștri să se despartă și ei, dar la ei a fost rău. A fost cu episoade foarte dure pe care ea le-a văzut. Pentru că fetița noastră și fetița lor sunt la aceeași școală, iar eu au avut conflicte și în fața școlii. Și a venit Ingrid și mi-a spus la un moment dat, eu am crezut că despărțirea înseamnă ce se întâmplă între ei și de asta eu nu mi-am dorit să avem parte de așa ceva. Wow. Dar văzând ce se întâmplă la voi, mi se pare că nu e absolut nimic în neregulă. Păi pentru că chiar nu este nimic. Oamenii se pot despărți și în condiții foarte bune. E adevărat că n-a fost ușoară despărțirea, ți-am spus prin ce am trecut, dar eu am ales ca ei să nu vadă prin ce trec eu, chiar dacă am spus că nu mă simt bine, că trec printr-o perioadă, dar nu să mă vadă plângând. Noi nu ne-am certat în perioada despărțirii, am avut discuții mai tensionate pe care le-am purtat doar noi doi cu ușile închise, n-a știut nimeni, ca să încercăm să vedem ce se întâmplă, de ce se întâmplă, dar copiii n-au simțit absolut nimic. Și la Ilan nu am simțit să povestesc pentru că el crește în spiritul ăsta, la tine, la mine, la mama, la tine, lor li se pare super amuzant jocul ăsta, noi stăm la 3 minute distanță unii de ceilalți, cumva e ca o joacă. Știi? Și cred, poate că la noi a contat, acum îmi dau seama în timp ce vorbesc cu tine, faptul că noi ne-am mutat de foarte multe ori în anii ăștia. Noi ne-am mutat de vreo 15 ori în vreo 4 ani, cam așa, și tot timpul am făcut mutarea o joacă. Păi nu ne mai simțim bine aici, nu mai rezonăm, schimbăm energia, schimbăm casa. Și a devenit așa un joc din ăsta de a ne juca de acasă, a ne luăm, deși pentru noi adulții a fost foarte solicitant. Dar cred că, uite, acum dau seama că atunci când s-a produs această separare,
A ajutat experiența cumva aia, firesc, ok, casa aia, casa cealaltă, mergem, facem, dregem, e ok. Dar noi ne-am păstrat energie foarte bună. Chiar nu a fost de fațadă și am spus și Anei când ne-am despărțit prima dată, știi ce îmi doresc eu foarte mult? Să ne înțelegem bine cu adevărat, să nu ne înțelegem doar de dragul copiilor, pentru că se va simți. Se va simți și eu știu ce relație am avut noi. Nu e cazul ca noi, dacă ne-am despărțit, să ne urâm, să ne purtăm pică. De fapt, n-a greșit nimeni cu nimic nimănui. Doar că noi am fost prea focusați, eu să fac bani, să nu știu ce, să tralala, deși eram acasă, ea avea niște nevoi un pic mai multe decât credeam eu, pe care nu a știut să mi le comunice. Paradoxul este că eu, la începutul relației, deci în urmă cu 11 ani, când am decis să avem o relație, am spus așa: singura mea pretenție în această relație este să vorbim despre orice ne apasă, pentru că într-un final, dacă nu vorbim, o să ne despărțim, cum face toată lumea. Și iată că am ajuns în punctul ăla. Și pentru mine ăsta a fost șocul. Cum să ai un partener extrem de deschis la conversație? Eu cred că sunt unul dintre cei mai deschiși oameni din lumea asta și totuși să ai blocajul ăsta să nu spui. Dar ce se întâmplă? Ce ai menționat tu mai devreme? Traumele din copilărie au venit peste ea și au blocat-o. Degeaba sunt eu deschis, degeaba eram eu acolo să ascult, nu a putut ea să treacă de o anumită barieră, pe care acum o recunoaște. În momentul în care a luat decizia asta, nu și-a dat seama cât de mult a afectat-o partea aceea a copilăriei ei, latura aia. Dar un an jumate mai târziu, aproape 2, povestind, a ajuns și la concluzia că uneori traumele astea vin peste noi și 30 de ani târziu de la momentul în care s-au întâmplat, știi? Ca să nu mai zic că există acum conceptul de traumă transgenerațională și sunt lucruri pe care le cărăm cu noi ca moștenire de pe la oameni pe care poate nici nu i-am prins în viață. Da. Dar vreau să zic jos pălăria pentru voi. Îmi imaginez că n-a fost ușor și că poate nici acum nu este 100% easy peasy, dar cred să știi că chiar e, te întrerup, iartă-mă că îți spun, chiar e, cu mâna pe inimă vă spun, este o relație foarte frumoasă, am înțeles ce a greșit fiecare, am înțeles ce puteam face mai bun fiecare, dar pe de altă parte noi n-am pus lacătul la relația noastră. Ne-am dat seama că, uite, suntem într-un punct în care parcă ne cunoaștem din nou. Și am zis, știi cât de tare e treaba asta? Că ia uite, avem ca și cum o relație la început de drum, suntem prieteni foarte buni, vedem ce-o fi, dar avantajul e că avem deja copii mari. Deja copii mari, care înțeleg care e treaba cu noi, nu mai trebuie să trecem prin chinurile facerii copilului, să-l crești de la, să vezi cum le duci, cum nu știu ce, ia uite-te la copiii ăștia ce bine sunt educați, toată lumea îi laudă, nu că sunt copiii mei, dar sunt niște copii solari, sunt niște copii foarte prezenți. Un lucru pe care eu mi-am dorit să ți-l menționez încă de când știam că o să vii la tine la podcast, apropo de părinți și teama că nu o să crească copii perfecți. Mi se pare că părinții zilelor noastre sunt atât de ocupați că uită să-și vadă copii, să-i vadă efectiv, nu să-i vadă în fața ochilor, să-i remarce. Și atunci ei aleg să nu vorbească cu ei, să vorbească foarte puțin cu ei, să le dea tabletele imediat când ei au treabă și după birou, că mai ai treabă acasă încă 10 ore după ce vii de la birou, și să le vorbească ca unor, nu știu, animăluțe, cici, nu știu ce, și atunci copilul nu percepe faptul că este luat în serios. Eu n-am nicio problemă cu diminutivele, le folosesc și eu cu copiii mei, cu ambii, dar trebuie să tratăm copiii ăștia ca niște viitori adulți din punctul meu de vedere de la bun început. La mine cel puțin a funcționat faptul că am vorbit încă de când erau un punct în burtă, cum vorbesc cu tine. Eu mă puneam la burtă în fiecare seară și spuneam cum mi-a fost ziua, ce am trăit, cum am trăit, că abia aștept să ne vedem, și ambii copii, în secunda în care mi-au auzit vocea după ce s-au născut, au tăcut din plânsul clasic pe care îl are orice copil, că știi că e sănătos. Wow. Da, pentru că erau obișnuiți cu vocea mea. Și apoi am început să vorbim din prima zi până în zilele noastre. Eu am vorbit cum vorbesc și cu tine, cu ei. Și copiii mei au un vocabular mult mai dezvoltat decât vârsta pe care o au. Adică tu te gândești la un copil de 4 ani că, pe acolo, îți spune câte ceva, dar dacă l-auzi pe Ilan cum vorbește cu tine, o să te uimească, la fel și Ingrid. Și cred că contează foarte mult treaba asta, că le-am dat atenție foarte, foarte multă și au preluat, nu știu, din personalitatea și atitudinea noastră și felul de a vorbi, sunt extrem de respectuoși, au un respect enorm pentru planetă. Uite, chiar îi povestea lui Tiberiu că zilele trecute Ana și copiii au traversat din greșeală pe roșu, pentru că Ana n-a văzut că e roșu, a văzut doar că strada e liberă, noi nu trecem niciodată pe roșu cu copiii, a fost o eroare. Nu vrei să știi cât a certat-o Ilan.
Mami, ne-am pus în pericol. Noi nu trebuie să ne punem în pericol. Culoarea roșie nu e niciodată cea pe care trecem, știi? E super tare și vezi așa că sunt foarte multe păreri care vin despre ei de la oameni din exterior pe care eu nu le cer. Eu nu mă duc nicăieri să spun, nu e așa că copiii mei sunt extraordinari? Nu, pur și simplu vine un feedback de la oameni pentru că îi văd foarte, foarte solari și pentru că mi se pare că e greșeala asta care se tot întâmplă a părinților care nu acordă atenție copiilor. Eu văd foarte mulți copii care nu au nimic în privire. Sunt pierduți. Te uiți la ei și nu spun nimic. Versus copiii cărora li se acordă atenție, cu care părinții vorbesc și de care părinții sunt cu adevărat interesați, te uiți la ei și îți spun o poveste, ok, nu trebuie să spună nimic. E un univers acolo în care rulează foarte multă informație și foarte multă prezență. Eu, crede-mă, foarte puțin copii am văzut la 4 ani să se uite la tine când vorbești și să te asculte și să înmagazineze și după aia să-ți dea replică exact la ce poveste ai. Da, am văzut că voi și implicați foarte mult în activitățile voastre de zi cu zi, ceea ce contează foarte mult în dezvoltarea lor. Da, iarăși ceva de menționat, într-adevăr, noi avem un program care ne permite să-i ținem pe lângă noi versus majoritatea oamenilor care au un program 9 to 5, dar ce voiam să spun este că atunci când venim de la birou, cred că măcar o oră din viața noastră o putem dedica copiilor, mai ales că ne ajută și pe noi să ne destresăm foarte, foarte tare, dar în același timp, faptul că ții copiii pe lângă tine non-stop este mult mai greu decât un părinte care îi vede după ce vine de la birou. Pentru că trebuie să le acorzi atenția asta tot timpul. Nouă ne place foarte mult, dar ne-am dat seama acum că ne-a și obosit destul de mult. Adică uneori ne-ar fi plăcut să avem și noi niște ore libere pentru noi, fie individual, fie pentru noi ca și pereche, pentru că noi nici n-am avut ajutor și atunci am crescut singuri 2 copii, ambii antreprenori și include copilul în absolut tot ce faci tu, oriunde te duci, ia-l la filmări, la emisiuni, la, eu știu, probe de nu știu ce, pe acolo. Mie îmi place foarte mult perspectiva asta, adică mi se pare că asupra Anei s-a pus amprenta un pic mai mult versus eu parcă m-am distrat mai mult pe partea asta. Cred că eu am visat tot timpul să-mi iau copii cu mine, de asta sunt daddy-cool și de asta m-a visat mereu daddy-cool, că mă vedeam un tată tânăr foarte activ cu copiii lui peste tot. Și atunci cred că pentru mine a fost mai puțin obositor, dar într-adevăr sunt momente în care zici, băi, dacă aveam și noi 3 ore libere, 2, 1, parcă ne-ar fi ajutat să ne echilibrăm un pic mai bine, dar e ok, e oare și ne asumăm. Acum știi cum e, când ești de la 9 la 5 la birou, mai ai acolo și timp de o țigară și de ceva, de o cafea, de ceva, dar când ai genul de activitate pe care o aveți voi, n-ai întotdeauna un program fix și trebuie să acomodezi și să iei copiii de la școală și să-i duci și să le faci și de mâncare și să-i implici în activități, poate să-i mai duci și la un sport și ceva. Da, deci, fix așa e cu programul, știi că și tu spuneai că ți se pare că ziua mea are nu știu câte ore. Aud asta foarte des și într-adevăr, câteodată stau și eu și mă gândesc că eu nu știu cum le fac pe toate. Programul meu arată așa, la 6 m-am trezit, de la 6 la 7 și ceva lucrez puțin, de la 7 iau micul dejun, după care la 8 duc copilul la școală, la 9:30 sunt la antrenament, la 11 mi-am terminat antrenamentul, până la 12:30 ajung acasă, îmi gătesc și mănânc, că sunt într-un program în care vreau și eu să mă reechilibrez din toate punctele de vedere și mănânc super sănătos, după care până la 3 muncesc, la 3 mă duc și iau copilul de la școală, mă întorc cu copilul de la școală, îi iau pe amândoi, mă duc în parc, după aia seara fac cina și în orele astea puține pe care le-am de lucrat trebuie să trimit și mail-uri, trebuie să filmez și proiecte, trebuie să editez și proiectele, trebuie să fac și concepte, trebuie să invit și oameni la podcast și așa mai departe. Nici nu știi în ce te-ai băgat cu podcastul. Mamă, da, am zis că poate, dar nu știu ce e în mintea mea, dar cred că mi se părea mie că nu fac suficient de multe. Dar cred că în cazul meu e bucuria asta cu care fac lucrurile. Da, o să-ți aducă multă împlinire sufletească în primul rând. Asta eu nu simt că muncesc, chiar dacă sunt momente câteodată grele. În primul rând, trebuie să le spunem oamenilor, eu sunt pe creație de conținut freelancer, antreprenor de 8 ani. Asta înseamnă că eu nu am un venit sigur în fiecare lună. E un venit care fluctuează. E tot timpul așa un semn de întrebare. Luna asta ce fac? Și când vezi că se termină luna și nu prea ai avut proiecte sau cum am avut perioada aia de n-am lucrat deloc, da, te gândești, îți pui întrebări. Dar până la urmă stai și te gândești, băi, sunt totuși norocos
și sunt privilegiat să am șansa să fac ce-mi place, să lucrez de la 16 ani într-o industrie extrem de creativă în care eu am avut ocazia să dau frâu creativității mele și n-aș schimba asta pentru nimic în lume, sincer. Chiar mi se pare că mi se potrivește, cum consider că sunt joburi de birou care li se potrivesc multor oameni. Da. Nu toată lumea are curaj să fie antreprenor și nici nu trebuie să fie antreprenor. Cum ar fi să fie toată lumea antreprenor? Zic, adică e super tare ca fiecare să facă fix ce îi place să facă, dar în cazul meu, mie genul ăsta de program și genul ăsta de activitate mi se potrivește foarte bine. Am văzut că te-ai apucat intens de sport. Te-a ajutat sportul și să treci prin perioada grea? Enorm. Primul lucru pe care l-am făcut atunci când am zis că e cazul să-mi revin, m-am reapucat de sport. Eu am fost sportiv de performanță. Eu am făcut hockey de performanță pe gheață, după care am făcut volei de performanță, care este de altfel sportul meu preferat. Și în anii ăștia, de când am început să lucrez, relație, copii, nu știu ce, am lăsat pe nicăieri, nici măcar pe ultimul loc. Și acum, când am trecut prin asta, mi-am dat seama că îmi cerea toată ființa mea să mă duc înapoi la sport. Și în momentul în care am început să fac sport, am început să mă echilibrez tot mai bine. Și acum sunt în anul și în punctul vieții mele în care mi se pare că chiar toate se echilibrează. În sfârșit am găsit toate combinațiile pe toate laturile ca eu să fiu bine, dar nu aș mai renunța la sport pentru nimic în lume, niciodată. De asta ți-am spus, eu mă duc la antrenament de la 9:30 la 11 la antrenament. Nu contează ce se întâmplă, eu doar miercuri nu fac antrenament și miercuri îmi pun multe chestii pe care pot să le reglez sau să le fac în timpul în care aș fi avut antrenament. Dar altfel, totul se învârte ori înainte, ori după antrenament. Pentru că mă ajută foarte mult, în primul rând, mental, m-a echilibrat. Eu am avut luni întregi în care nu am putut să dorm. Nu puteam să dorm. Mă puneam la 10, ăsta era țelul meu, să dorm la 10, să dorm până la 6. Și adormeam la 3, 4, 5 dimineața. Stăteam în pat și mă învârteam pe toate laturile posibile. Și acum, la 10 dorm, maxim 10 și 10 m-am culcat, la 6 deja ceasul biologic s-a trezit, nici nu trebuie să mai sune alarma, sunt super fresh, am mega claritate, fac toate lucrurile alea multe, bam, bam, țac, pac și la final de zi sunt obosit cât să vreau să dorm, dar nu mai sunt efectiv secat de energie, epuizat. Și așa eram. În perioadele mele cu foarte mult stres, eram super obosit la jumătatea zilei. Mi se pare că nu mai pot să fac nimic. Îi obișnuiești și pe copii în direcția asta să facă mișcare? Da, sunt mari fani ai sportului copiii mei din fericire, pentru că eu fac și acasă. Când nu sunt pe la antrenament, mai ridic pe acasă, gantere, mai fac flotări și ei fac cu mine. Și eu abia aștept să aibă vârsta potrivită să facem sport împreună. Dar e super tare că preiau fără să le spun eu. Mi-am dorit foarte mult să am copii care să preia prin puterea exemplului, nu să le spun eu că e bine să facă aia, să dreagă aia. Nu funcționează așa. Nu funcționează, mă, frate. Și atunci, pentru mine chiar a funcționat faptul că am făcut eu cu bucurie pe lângă ei, că e vorba de sport sau că e vorba de, uite, a ajutat copiii din medii defavorizate. Eu am avut la un moment dat un film cum Ingrid o să vină într-o zi la mine și o să-mi spună că vrea și să ajute pentru că a văzut că ajut eu și că îi place ce fac eu. Și într-o zi, când ea avea 5 ani, a venit la mine și mi-a spus: tati, poți să mă ieși pe mine la campania umanitară pe care o ai tu mâine, că vreau și eu să ajut. Am văzut cu câtă bucurie faci tu și vreau să mă implic și eu. Și eram, wow, ce tare, exact ce mi-am dorit eu. Am început să plâng instant. Da, și preiau chestia asta, așa și cu sportul, și cu mâncatul sănătos, și cu grija pentru planetă, și cu faptul că sortăm deșeurile, colectăm selectiv, că le ducem la centru de reciclare. Pentru ei astea sunt niște chestii super normale, pentru că în ecosistemul și în felul în care noi ne desfășurăm viața, astea sunt niște chestii absolut normale. Da, uite că asta funcționează. Eu cred că în orice facem cu copiii, repet, eu nu am copii, dar pot să vorbesc din perspectiva copilului. Eu am preluat mult mai ușor de la ei mei lucruri pe care am văzut că ei le fac și mult mai greu lucruri de tipul nu trebuie să faci așa sau trebuie să faci invers. Că, asta e, copilul e ca un burete care absorbe și absorbe fix ce-i dai tu. Și în discuțiile astea legate de kilograme în plus și așa, vorbeam cu medicii care se ocupă de obezitate infantilă și ziceam că procesul ăsta de a învăța copilul să ducă o viață sănătoasă e un proces care implică toată familia și un efort de familie. Nu poți să-i spui copilului mănâncă tu brocoli, că eu mănânc cartofi prăjiți cu ceafă. Da. Și apropo, am văzut că știi să gătești chestii care arată foarte bine și par super delicioase și super rapide, așa. Tu mereu pare că gătești mâncarea atunci pe loc să mâncați mâncare proaspătă. Da, pe așa fac, dar
Am primit foarte multe feedback-uri despre gătitul ăsta al meu. Chiar îmi place să gătesc și o fac cu mare bucurie, dar secretul meu este că eu gătesc mâncare foarte simplă. Adică orice pun acolo are doar sare și piper pe ea, maxim un condiment în plus sau ceva ierburi și cam atât. Fac lucruri doar la cuptor, nu prea prăjim spre niciodată de fapt. Și de asta se prepară super rapid, sunt foarte gustoase și cred că bucuria cu care fac eu mâncarea îi dă un gust și mai bun. Da, chiar îmi place mult de tot să fac chestia asta și e o chestie care pentru mine e și terapie, mă responsabilizează în fața copiilor, mă simt bine că sunt un exemplu pentru ei din punctul ăsta de vedere și într-adevăr la noi în casă nu a existat niciodată situația în care eu îți spun ție să mănânci brocoli și eu mănânc cartofi prăjiți. Nu, noi am mâncat tot timpul toți același lucru. Și mie chiar îmi place brocoliul. Și mie. Chiar vorbeam astăzi cu o prietenă pe Instagram că mie îmi place brocoli crud, așa, crunchy. Da, Ilan mănâncă așa, da, și la fel. Eu crud nu l-am încercat, dar îmi place foarte mult să mănânc legume, mănânc foarte multe. Uite, nu prea mâncam carne neapărat, acum în ultima perioadă de când cu antrenamentele mai intense mănânc și mă ajută foarte mult. Pe ei, de exemplu, i-au crescut în spiritul ăsta cu mai puțină carne, adică mănâncă doar când simt și nu o să vin să zic eu, vedeți că eu acum mănânc 3 bucăți de carne pentru că vreau să pun mușchi pe mine și mă ajută pe mine în procesul ăsta pe care îl parcurg. Nu, liniștiți, voi mâncați ce doriți, din ce fac eu aici, eu mănânc ce am eu nevoie. Niciodată n-am să impun copilului meu să mănânce pentru că vreau eu să mănânce, pentru că eu cred că are nevoie de nu știu cât să mănânce. În primul rând eu am o traumă din punctul ăsta de vedere, pentru că eu am fost obligat să mănânc și am vomitat din cauza asta. Atât a știut tatăl meu la vremea respectivă, nu am o problemă acum, dar n-aș face asta niciodată cu copiii mei. Și un lucru pe care cred că nu-l mai înțeleg părinții, copiilor li se va face foame și la un moment dat oricum vor veni să ceară de mâncare. Nu o să moară niciun copil de foame doar pentru că n-a mâncat atunci, la masă, când i-ai spus tu și cât i-ai spus tu să mănânci. Și eu cred că organismul copilului e atât de, nici nu știu cum să zic, e un mecanism care funcționează perfect. Dar pe parcurs ce tu îl înveți, ea mănâncă tot din farfurie, mănâncă mai mult, că o să-ți crească mușchii dacă mănânci toată așa, dacă îți lași în farfurie, lași puterea acolo și tot așa, fix așa, prin mecanismele astea, îl faci să aibă o relație nesănătoasă cu mâncarea. Da, repulsie. Da. Uite, eu nu mă poziționez în fața ta ca niciun fel de expert, sunt doar un părinte și un om care are o intuiție pe care o urmează, dar nu poți să-i spui copilului tău mănâncă 3 kg de carne ca să se pun mușchi pe tine, de exemplu, dar tu după aia stai în canapea și îl înveți cum să stea pe canapea și să zapeze. Păi dacă îl duci la sport, după ce vine de la antrenament, copilul ăla o să mănânce singur 7 farfurii, pentru că corpul lui va cere. Da. Consumă acolo, arde calorii, corpul cere înapoi ce îi se cuvine. Cum ai spus, este un mecanism care funcționează perfect. Dar așa doar obligă-l să mănânce, dar nu-i da și alternativa să facă sport ca să se depună într-adevăr mușchi pe corpulețul acela și doar ești un exemplu de sedentarism, îmi pare rău. Într-adevăr, fix ce ai spus tu se va întâmpla. Repulsie față de mâncare și ajungem să creștem copiii care sunt bulimici, care își bagă degetele pe gât ca să vomite, ca să iarăși să facă față standardelor de frumusețe care sunt sau pe internet, pericolele de care spuneam. Sau care mănâncă pentru că nu se simt văzuți. Și ajung să fie, obezi pentru că de fapt au o problemă emoțională. Băi, nu e simplu să crești un copil într-adevăr, dar nici nu e complicat. Cred că e cel mai greu job din lumea asta de părinte. E, dacă nu cel mai greu, dar cel mai complex cu siguranță. Dar vezi tu, cum mă spuneam mai devreme, dacă genul tău de viață, stilul tău de viață e cât se poate de echilibrat și unul sănătos și în armonie, copilul preia și atunci jobul ăsta devine doar unul complex, că trebuie să fii tot timpul atent la ce se întâmplă cu copilul tău, cum evoluează, dar nu mai e greu, că tu nu te pui un efort. Știi? Să mă ascund să mănânc ciocolată, să mă ascund să mănânc cartofi prăjiți în timp ce lui dau brocoli, devine tema. Da. Mâncați brocoli. Da. Asta o să fie titlul. Cred că dacă suntem noi mai blânzi cu noi, din toate punctele de vedere, și în a ne crește copii, și în a performa la muncă, și în a arăta nu știu cum, și ne uităm în oglindă și suntem împăcați cu cine suntem și cu ce avem în minte și cu ce vrem să dăm oamenilor mai departe, cred că viața noastră ar fi mult mai simplă. E foarte multă presiune pe care o punem pe noi, înțeleg și de ce, pentru că suntem bombardați de informații și păreri, dar pe de altă parte asta cred că este secretul, să ajungi
să-ți dai seama că viața este doar despre a fi fericit și liniștit. Și fericirea și liniștea chiar se găsesc în lucruri foarte simple. Da. Nu în conturile din bancă, nu în titlul de la birou, pentru că nu stau colegii cu tine acasă să mănânce la aceeași masă, nu te îmbrățișează colegii de muncă seara când ajungi acasă, nu colegii de muncă îți spun tati te iubesc, știi? Chestii de-astea simple. Da. Și cred că e important și ne bucurăm de aici și acum, că viața trece atât de repede. E foarte scurtă și din păcate de multe ori, uite, mă apucă și plâns, se termină subit. Uite, îmi povestea un coleg de antrenament ieri, a plecat în weekend la o nuntă cu soția lui, domnul de la pază de la bloc le-a spus la revedere copii, petrecere frumoasă, ne vedem mâine. S-au întors seara, a doua zi în locul domnului era un alt gardian și i-au spus că domnul celălalt a murit. A făcut un AVC și a murit, știi? Viața se termină așa, in a blink, cum se spune în engleză. O să le certe lumea că vorbim în engleză, dar într-o fracțiune de secundă viața se poate termina și uneori chiar și cei mai sănătoși oameni pățesc ceva și nu mai sunt pe lângă noi. Unul la mână, e foarte important să vedem cum vorbim cu oamenii din jurul nostru, cum tratăm în mod special oamenii dragi nouă, pentru că dacă se întâmplă ceva de genul ăsta o să trăim cu regretele toată viața, că nu le-am acordat timp, că nu le-am spus cât de mult iubim, că nu le-am spus cât de mult au contat cuvintele bune pe care ni le-au spus nouă ca noi să mergem mai departe în viață și efectiv omul care a inventat conceptul de carpe diem, cred că a înțeles foarte bine treaba asta. Viața este foarte scurtă, se poate termina într-o secundă și ar fi bine să ne bucurăm din plin de ea. Știi că de multe ori și eu am făcut chestia asta mult timp. Am zis că lasă că o să fac aia după ce. După ce mai slăbesc, după ce mai cresc cu poziție la job, după ce mai strâng nu știu câți bani. Și ce să vezi, anii ăia în care după ce, ăia nu se mai întorc. Exact. Ăia nu se mai întorc și, mă rog, pentru mine a fost o perioadă mai lungă de depresie, o perioadă pe care eu, în afară de achievement-urile de la job, ca să vorbesc în engleză, nu mi-amintesc foarte multe despre viața mea și atunci mi-am promis că eu o să mă bucur de tot ce mi oferă viața, așa, cu bune și cu rele, că nu e în fiecare zi roz și nici nu e bine să fie așa, că mi se pare normal să accepți că viața e cu bună și cu rele. Și mi se pare foarte important și îți mulțumesc foarte mult că ți-ai dat voie să te vulnerabilizezi și să ne arăți cu sufletul că e absolut normal să trecem prin perioade grele și că și bărbații au voie să plângă și indicat. Și aș vrea să vă zic, dragi bărbați, că sper că vă uitați și voi la emisiunea asta și femei, că atunci când ne dăm voie să ne vulnerabilizăm unii în fața celorlalți și să ne înțelegem și să nu râdem de cel din fața noastră care are lacrimi în ochi, atunci simțim bucuria cu adevărat și apropierea și asta poate să ducă la un cuplu mult mai sănătos și, de ce nu, la copii crescuți emoțional sănătos. Mie mi se pare că vulnerabilitatea este cel mai mare semn de putere al cuiva. Da. Și de acolo pornesc o grămadă de uși care se vor deschide în foarte multe laturi pentru voi, pentru că eu cred că un om care alege să fie sincer cu sine și sincer cu ceilalți este de 1000 de ori mai plăcut decât unul care doar își reprimă și se preface că e fericit. Starea asta interioară reală trece dincolo de orice barieră, de orice ecran, de orice vrei tu. Și pe lângă faptul că îți faci ție rău, o să aduni în jurul tău oameni asemenea ție, oameni care se prefac și ai să te trezești într-un ecosistem care este format doar dintr-o minciună și viața trece, cum spuneam mai devreme, și îți dai seama că n-ai trăit-o cu adevărat. Și mie chiar mi se pare păcat. Realmente, una e singura de care noi suntem conștienți, chiar dacă trăim mai multe vieți, eu chiar cred în chestia asta, dar suntem aici, suntem acum, suntem conștienți de asta, așa că hai să facem fiecare secundă să conteze. Hai să facem să fie bine și cu multă bucurie. Doamne ajută! Îți mulțumesc tare, tare mult. Abia aștept să mă uit la proiectul tău. Nu știu dacă ați reținut. Mentox urmează să fie lansat de Robert. Să dați un subscribe acolo, o să fie un super proiect și încurajați-vă bărbații să se uite la el. Și încurajați-vă bărbații că e ok să plângă, e ok să fie vulnerabil, e ok să uite la
emisiuni de genul ăsta, la podcasturi de genul ăsta și fiți acolo pentru ei, că și bărbatul are nevoie de susținere și când devine tătic, că și pentru el se schimbă multe. Cu toți avem nevoie de susținere și dacă tot vrem egalitate în toate cele, hai să ne oferim și susținere în mod egal. Îți mulțumesc tare mult! Cu drag, eu îți mulțumesc. Sper că a fost o discuție de la care oamenii au învățat ceva și te felicit și eu pentru proiectul ăsta. Tu știi că ți-am spus de la bun început, îmi place super mult ce faci. Mulțumesc tare. Sunt conștient de munca pe care o depui. Te felicit, pălăria jos pentru tine și pentru toți cei care fac ceva pentru oameni și Doamne ajută să ne vedem cu bine la un nou episod în care să povestim alte chestii la fel de interesante, sper eu, Doamne ajută. și care să aibă un impact asupra oamenilor. Mersi tare mult! Mulțumesc și eu și te mai aștept cu drag. Cu bucurie. Vă mulțumim și vouă. Sunt absolut convinsă că vă veți lua cel puțin o informație inspirațională din episodul ăsta și, cum zicea Robert, e o muncă mare pe care noi o depunem în spatele podcastului și m-ar ajuta foarte mult dacă vă place podcastul ăsta, să-l dați mai departe, să apăsați butonul de subscribe și să ziceți oamenilor despre el. Pentru că asta este recompensa mea și asta este bucuria din suflet când văd că ajunge podcastul ăsta la oamenii care au cu adevărat nevoie de el. Vă mulțumesc tare!